Salutare și bine v-am găsit la un vlog diferit de cum v-am obișnuit până acum. Dacă până acum v-am obișnuit să ne aflăm în diferite locații, astăzi aș vrea să vă arătăm cum reușim noi să ne organizăm atunci când vine vorba de a căuta cazare, de a căuta transport, aici includ avioane sau transport cu autocarul, și cum folosim foarte mult harta când vine vorba de toate astea. Pentru că de multe ori folosesc harta atunci când caut cazări, tocmai pentru a fi mai ușor să ne deplasăm în destinația respectivă, fie către principalele atracții sau puncte de interes, fie pentru a ajunge mai ușor de la aeroport la cazare. Ca și exemplu, pentru că e cel mai simplu așa, o să caut avioane și cazări și eventual transport local, dacă e cazul, pentru o destinație unde ne propunem să ajungem în viitor apropiat, și anume Asia Centrală, mai exact Uzbekistan și poate și Kârgâzstan, în funcție de cum găsesc legături, de exemplu, cu autocarul dintr-o țară într-alta sau cu trenul. În prima fază o să caut zborurile din Europa. De multe ori din România este greu să găsești zboruri direct înspre destinații din Asia sau sunt la prețuri foarte mari, dar de obicei caut din țările apropiate României, fie Ungaria, fie Serbia, sau dacă nu din Turcia, pentru că Istanbul este un hub foarte important pentru zboruri către Asia și atunci sunt și multe variante low cost sau la prețuri foarte bune pentru zboruri de linie. Și pentru a căuta zboruri, cel mai des încep prin a folosi Google Flights, pentru că afișează de obicei foarte multe linii aeriene. Nu toate, unele sunt disponibile doar atunci când le cauți pe Kiwi sau pe alte platforme unde sunt listate zborurile, doar că pe Google Flights îmi afișează și zboruri care nu sunt neapărat incluse pe respective platforme, pentru că sunt companii mai mici. Și atunci eu o să introduc aici, în primul rând, Budapesta și să fie zborul până în Tashkent, în capitala Uzbekistanului. Și ca și plecare, să zicem undeva în luna iunie-iulie, pentru că noi când mergem nu avem neapărat o perioadă fixă, să zic, și atunci e mai ușor să jonglăm cu datele când vrem să zburăm. Și de multe ori mergem doar dus, adică nu i-au dus întors, și atunci prețul afișat este doar pentru respectivul segment. Deci din Budapesta pentru luna iulie-august ar fi undeva în jur de $300-380 și o să schimbăm acum, o să punem din Istanbul. În Istanbul sunt două aeroporturi, cele mai ieftine sunt de pe cel care are pe scurtarea SAV. Și aici, dacă ne uităm la aceeași perioadă iulie-august, deja observăm că prețurile sunt mai mici, chiar și la jumătate de preț aproape, de exemplu cu $200. Acum e adevărat că până la Istanbul trebuie să mergi fie cu avion, fie cu trenul sau cu autocarul, deci se mai adaugă alte costuri. Și să zicem că luăm cel mai mic preț, $204, și avem zbor din Istanbul cu Turkish Airlines cu o escală. De fapt este Anadolu Jet, adică o companie care tot e sub umbrela Turkish, doar că e un fel de low cost. Și asta înseamnă $204, adică un zbor cu o escală de 2 ore în Ankara. Prețul este standard acum, deci nu e, la momentul în care facem interogarea, nu este mai mic decât de obicei și prețul poate să fie chiar să scadă la $155. Noi de obicei luăm zborurile cam cu o lună jumate cel mai devreme, adică nu iau zborurile înainte cu 6 luni, pentru că pe măsură ce te apropii de perioada când este zborul, prețurile scad. Dacă nu e o perioadă de vacanțe sau dacă nu e o perioadă de ceva sărbătoare în destinația unde mergem. Deci asta înseamnă că dacă aș mai sta până se apropie zborul, este posibil să găsim și un preț de $155. Și zborul ar fi $204 pe site-ul companiei, deci direct la compania aeriană, ceea ce e mai sigur, pentru că dacă ar fi să luăm avionul de pe platforme de tipul Kiwi sau Kayak Flights, există riscul să apară probleme cu biletul, în sensul că dacă zborul se anulează sau este întârziat, e mai complicat cu returnarea banilor sau cu obținerea unor despăgubiri. Prețul e afișat în lire turcești, pentru că e o companie din Turcia, dar îi se poate schimba. Și avem $203 aproape
cel mai ieftin bilet, care înseamnă basic, adică biletul plus un cabin baggage de 8 kg, ceea ce e chiar ok, adică putem să avem în avion sus un bagaj de 8 kg. Noi când am călătorit, de exemplu, în Asia, așa aveam biletele, un bilet cu un bagaj sus în avion și un bagaj de cală. Adică nu am avut niciodată două bagaje de cală, pentru că ne-am descurcat cu un singur bagaj care avea de obicei până în 20 de kg. Un bagaj de genul ăsta aici la Anadolu înseamnă $235. Deci e chiar ok prețul, pentru că dacă facem o medie pentru două persoane, înseamnă undeva la $215, un zbor de 8 ore cu un schimb de 2 ore și jumătate. Bun, acum nu stau să caut foarte atent fiecare detaliu, pentru că s-a lungit foarte mult vlogul și fiecare până la urmă alege în funcție de perioade, în funcție de condițiile în care vrea să călătorească. De exemplu, Anadolu știu când am fost în Turcia. La Trabzon avea foarte multe zboruri locale și interne în Turcia și review-urile erau foarte bune pentru serviciile pe care le oferă în prețurile practicate. Și o altă variantă la care aș vrea să mă uit tot pentru destinația Tashkent ar fi din Muscat. Asta pentru că atunci când am fost în Asia de Sud și de Sud-Est am zburat cu Salamer și aveau zboruri și în zona Asiei Centrale, doar că nu apare la Tashkent, nu mi-afișează nimic pentru... Și o să mă uit și din București. Asta de obicei e ultima variantă, pentru că foarte rar găsești zboruri din România direct spre anumite destinații care să fie la un preț mai bun decât cele din Istanbul. De exemplu, am găsit din București cu LOT, compania poloneză, la un preț de $380, dar asta înseamnă peste aproximativ 30 de ore de zbor, cu o escală în Varșovia. De fapt, zborul nu e atât de lung, nu. Da. Din Varșovia ar fi 6 ore. Deci ar fi și din Varșovia o variantă, doar că ar trebui să mergi în Varșovia cu ceva. Dacă locuiești în partea de nord-vest sau de vest a țării, cred că ar fi chiar ok. Adică ar fi o variantă, că până la urmă ar fi cam același timp ca și până la Istanbul. Și atunci ar trebui să cauți direct din Varșovia. Doar că fără escală e foarte scump. Deci un zbor fără escală din Varșovia cu aceeași companie poloneză era $480 aproape. Deci dacă e un zbor cu escală e mai ieftin, dar înseamnă 28 de ore. Deci cam așa fac, să zic, o primă căutare pentru zboruri pentru o anumită destinație și aș vrea să mai văd tot pentru Uzbekistan, să văd Samarkand. Dacă ar fi un zbor mai ieftin, tot din Istanbul înseamnă $255, deci nu e mai ieftin. Asta doar în condițiile în care obiectivul principal ar fi să ajungi direct în Samarkand și să nu mergi în capitală. Și cel mai mic preț este cu Azerbaijan Airlines, cu o escală în Baku de 2 ore. Deci, tot din Istanbul și cu prima variantă pe care am găsit-o ar fi cel mai ieftin. Ulterior, pe când se apropie data când ar trebui să cumpăr biletele, mai fac o căutare exact pe același zbor, de obicei mi le notez undeva și în momentul respectiv deja știu cam unde ar trebui să caut și pe ce companii să mă concentrez, eventual chiar să-mi pun alerte de preț. După ce, să zicem că am luat în considerare principalele variante de zbor, ar trebui să căutăm cazare. Și aici folosesc de obicei Airbnb sau Booking, mai folosim și alte platforme doar pentru a găsi eventuale opțiuni care nu sunt disponibile pe cele două amintite și uneori mai caut și direct pe Google Maps, dar asta o să vedem imediat. Deci pentru Tashkent, Uzbekistan, să zicem că am vrea să luăm cazare pentru o lună inițial. Asta caut pentru a vedea care ar fi prețul dacă stăm termen mai lung. Pentru că de obicei cazările care sunt luate pentru 4 săptămâni sunt la un preț mai bun. Asta înseamnă 28 de nopți minim. Și aici putem filtra în funcție de preț, doar că nu prea sunt cazări la un preț foarte mic pentru o lună. Acum e posibil să fie luate, că și asta e dezavantajul când cauți pe termen lung. Adică dacă cauți pe o lună, s-ar putea să nu găsești cazările care ți-ar conveni ca și preț sau care să fie doar cu o cameră, cum este de exemplu aici. Deci nu ai tot apartamentul pentru o lună. Da, mi se pare că în Tashkent variantele pentru
O lună nu sunt foarte multe. Acum e posibil ca și luna august să fie o perioadă de vacanțe și atunci să fie mai multă lume care caută și care rezervă din timp, fiind chiar perioada vacanțelor. Și atunci am putea să ne uităm pentru septembrie, eventual, când deja încep școlile și ar trebui să fie mai puține lume care caută pe aceeași destinație. Acum, Uzbekistanul este neapărat o țară foarte ofertantă, poate pentru expați, pentru a căuta cazări pe termen lung și apartamente unde să stai pe termen lung, dar dacă nu găsim așa, atunci ne uităm de obicei pentru o săptămână. Și când căutăm o cazare, ne uităm foarte atent pe hartă pentru a vedea cum este amplasată în funcție de aeroport sau în funcție de autogară-gară, în funcție de transportul pe care îl folosim pentru a ajunge la destinație și care sunt opțiunile de transport în comun, dacă sunt în respectiv oraș, dar și care sunt distanțele față de principalele puncte de interes, unde am vrea să mergem sau pe care vreau să le vizităm cât stăm în respectiv oraș. Și atunci foarte mult eu folosesc harta când caut cazări. Mi arată și asta e avantajul și pe Booking și pe Airbnb, pentru că poți vedea cazările în funcție de preț și în funcție de locație. Și de exemplu, dacă ar fi să zicem că ajungem în Tashkent, în capitala Uzbekistanului cu avionul, pe aeroportul internațional Tashkent, ne uităm la cazări care să fie la o distanță cât mai mică față de aeroport, dar nu chiar lângă aeroport, pentru că vrem să fim aproape și de centru. Acum, ideea e că Tashkent nu e un oraș atât de mare precum ar fi exemplu Hanoi, unde când am stat a trebuit să parcurgem aproape o oră cu autobuzul local pentru a ajunge de la cazare la aeroport. Și aici, de exemplu, este un guest house care e aproape de aeroport, o cameră la comun, din nou o cameră, deci nu, aici este un apartament. Un apartament care arată bine în poză, dar care nu are niciun review momentan, care costă 115 lei pe noapte. Și acum o să vă arătăm cum găsim noi sau cum facem noi selecția la cazări. Dacă cumva ați văzut alte vloguri, poate că ați văzut cum arată cazările în care stăm de obicei și noi ne concentrăm foarte mult să fie curate și să aibă o bucătărie cât de mică și eventual mașină de spălat. De exemplu, pentru un apartament ne uităm atent și la detalii care nu întotdeauna le-ai căuta atunci când cauți o cazare pentru o vacanță, să zic, dar atunci când călătorești pe termen lung, sunt importante. Evident, ne uităm la cum arată dormitorul și camera, dar ne uităm și la detalii, de exemplu, legate de cât de dotată e bucătăria. Unde este aer condiționat, dacă este, sau sistemul de încălzire și cum ar fi aranjat spațiul pentru a petrece timpul în afara orelor de somn. Adică să ai un spațiu unde să poți să locuiești confortabil, să zic, timp de o lună sau două. De exemplu, aici este și mașina de spălat, ceea ce vă ziceam că ne uităm tot timpul când căutăm un apartament. Este boiler, ceea ce înseamnă că este apă caldă. E un frigider care e micuț, dar e ok. Și din poza asta ne dăm seama că sunt două încăperi. Adică cumva apartamentul este împărțit în două camere sau o cameră împărțită cumva să fie două încăperi diferite. Deci practic ai un dormitor și o cameră unde poți să stai ziua. Și ce e foarte important când căutăm noi o cazare, ne uităm foarte mult să fie cât mai multe detalii din apartament, adică cât mai multe poze. De exemplu, la cazarea asta, la apartamentul ăsta care arată foarte bine din fotografii, sunt poze în detaliu chiar și cu bucătăria. Adică observăm că este la gaz, că sunt multe linguri, furculițe. Deci cumva ai tot ce trebuie pentru a locui pe termen mediu sau mai lung. Ne uităm să fie o masă, unde chiar dacă nu avem birou, dacă este o masă cum e asta aici în bucătărie, e foarte bine pentru că e suficient spațiu pentru a lucra amândoi. Aici vedem și un alt detaliu, faptul că apartamentul este la parter, probabil, pentru că sunt și gratis și observăm că se vede direct în stradă. Vedem și pozele din dulapul de bucătărie, unde sunt suficiente farfurii și veselă și tot ce avem nevoie pentru a găti. Pentru că noi foarte des când călătorim, obișnuim să gătim în locul în care suntem cazați. Deci la cum arată apartamentul ăsta, probabil că ar fi o opțiune foarte bună pentru o perioadă mai lungă de timp. Acum am făcut selecția pentru doar o săptămână și cazarea pe o săptămână înseamnă 114 lei pe noapte plus taxa de Airbnb, deci undeva la 125 de lei pe noapte cred că vine.
și pe o lună înseamnă 2800 de lei. Deci undeva la 450 de euro. Dacă observați, pe Airbnb, în momentul în care alegi rezervare pentru o lună, se face o reducere de aproximativ 1200 de lei. Doar că atunci crește și taxa de Airbnb. Dacă reușim să găsim cazarea asta direct pe Google Maps și să găsim un număr de contact, atunci am putea apela direct la proprietar și să nu mai fie nevoie de taxa de Airbnb. Însă, în anumite țări, este problematic să faci lucrul ăsta pentru că te obligă cumva să ai o rezervare la un hotel sau la o cazare listată pe o platformă acreditată de cazări în momentul în care intri în țară. Și atunci, dacă îți cere astfel de hârtie, trebuie neapărat să ai măcar primele 2-3 nopți la un hotel și atunci ulterior să te muți la un apartament de genul ăsta. O să mă uit și pe Booking, tot pentru cam aceeași perioadă, doar că aici o să iau sfârșitul lunii august, pe o săptămână, pentru 2 persoane. Pe Booking sunt mai multe variante care de obicei sunt la hoteluri sau la pensiuni, dar dacă sunt pensiuni care sunt ok ca și mod de aranjare, sau cum să zic, al camerei, e ok pentru noi. Da, aici la Tashkent se pare că recenziile, notele pe Booking sunt destul de mici. Când vine vorba de note pe Booking, de obicei nu prea luăm cazări care au sub nota 8,5, să zicem, sau 8. Acum depinde de locație și depinde de foarte mult de recenzie. Adică dacă e o cazare care mi se pare că arată bine, dar nota e 8 sau 7,5, mă uit să văd recenziile cu note mici, de ce au dat așa note mici, pentru că de multe ori recenziile sunt foarte subiective, adică sunt oameni care dau nota 1 doar pentru că, nu știu, în cameră au găsit o muscă sau un gândac sau pentru că baia nu avea geam sau... sunt tot felul de chestii care uneori sunt importante pentru omul care lăsa review respectiv, dar nu e neapărat o problemă atât de mare pentru alte persoane. Și de multe ori sunt recenzii foarte mici și pentru chestii care nu țin neapărat de hotel. Adică faptul că e gălăgie pe stradă sau că latră câinele vis-a-vis de hotel sau că e o discotecă peste drum. Și referitor la buget, noi am încercat să ne încadrăm de obicei într-un buget până în $20 pe noapte, când vine vorba de cazări pe termen mai scurt, adică până într-o săptămână sau chiar 2. Și asta înseamnă undeva la $140 pentru o săptămână. De exemplu, hotelul ăsta arată destul de ok și are nota 8,9 pe Booking. Ar fi cam $22-23 pe noapte. Doar că e cameră buget, care înseamnă 17 metri pătrați. E ok pentru o săptămână. Ai și un birou. Da, de exemplu, cazarea asta este o opțiune, mai ales că are și anulare gratuită până înainte cu o zi. Noi, pentru că am călătorit foarte mult și am tot rezervat cazări, suntem în programul la Genius, cam toată lumea cred că e inclus acolo, care deja are mai multe rezerve pe Booking și uneori sunt reduceri destul de mari, adică până la 30%. Aici e doar 10%, dar e ok. Deci cazarea asta poate fi luată în considerare și apoi mă uit pe hartă să văd unde am plasată. Da, ca și locație nu e deloc bună locația cazării, pentru că nu e departe de aeroportul internațional, dar e aproape de celălalt aeroport din Tashkent, probabil un aeroport mai mic, doar că e destul de departe de centru, cred. Acum văd că în Tashkent sunt autobuze, adică transport local, ele sunt marcate aici pe hartă, ceea ce înseamnă că dacă respectiva cazare mi se pare foarte ok prin ceea ce oferă și condiții și are review-uri foarte bune, aș putea să iau în considerare pentru o săptămână, pentru că uneori să stai la periferia unui oraș mare sau unei capitale nu e idee rea, pentru că e mai puțin trafic și nu e atât de multă poluare. Doar că Tashkent, fiind un oraș destul de accesibil, probabil și pe jos, atunci cred că aș prefera o cazare puțin mai în centru, mai ales dacă ar fi să stăm doar o săptămână. Și o altă variantă pe care o folosesc des este să caut direct pe hartă. Deci după ce am găsit o cazare care mi se pare că arată ok, mă uit pe hartă să văd alte cazări
în bugetul alocat și care să fie puțin mai avantajoasă ca și locație. Și mai este aici o vilă care are nota chiar 9,8, ceea ce este foarte mare nota. Și aici este o cameră twin, adică cu 2 paturi, nu e o problemă neapărat pentru o săptămână, care arată foarte bine camera. Da, baia cealaltă era mai interesantă din poze. Aici este și un discount mai mare. Din nou, mic dejun inclus pentru cei care sunt în programul Genius. Vila arată foarte bine. Haideți, sunt și alte camere mai mari, da. Și referitor la review-uri, mă întorc la prima cazare, care avea review-uri puțin mai mici, adică nouă e o notă foarte bună pe Booking. Mă uit foarte atent la cum este internetul, pentru că ne interesează mult să fie un Wi-Fi bun la cazare. Și de multe ori dau cea mai nouă recenzie să o citesc, cele mai noi, așa le ordonez, pentru că ultimele sunt importante. Adică dacă a avut un review prost acum 4-5 ani, nu prea mă interesează dacă ultimele review-uri, ultimele 20-30 sunt foarte bune. După care mă uit la cele mai mici note. De exemplu, aici este și notă de 1, deci media e 1,9, dar are și notă de 1 de acum mai bine de 3 ani. Și apoi citesc recenzia, nu mai stau acum pentru că s-ar prelungi foarte mult vlogul. Și încă o chestie la care mă uit foarte atent este din ce țară sunt review-urile, în funcție de destinația în care mergem. Adică dacă mergem în Uzbekistan, caut să văd review-urile străinilor în principal, pentru că am observat că de foarte multe ori cele mai proaste recenzii sau cele mai slabe sunt ale localnicilor, să zic așa. Adică dacă mă uit la Uzbekistan, mi-e și aici un review, cineva care e din Uzbekistan a lăsat nota 1. Și asta am observat și în Egipt, și în Turcia, și chiar și în Asia uneori, în Vietnam, de exemplu. Nu știu exact care e motivul. Într-adevăr, uneori probabil că sunt argumentate notele slabe, dar uneori am citit că ar fi și vorba despre un fel de răzbunare. Adică sunt alte hoteluri sau cazări care merg să se cazeze la concurență pentru a lăsa note proaste. Și, de exemplu, la cazarea pe care o avem acum în față este nota 2 din iunie 2024, deci e destul de recentă și minusurile se referă la pat, când e confortabil, la faptul că baia era urât mirositoare și că a primit o altă cameră față de cea pe care a rezervat-o pe Booking și aerul condiționat nu funcționa suficient de bine. În cazul ăsta e clar cumva că e o problemă dacă toate astea se confirmă și de alte recenzii care sunt mai jos. Practic ai sta într-o cameră care nu ți-ar oferi confortul dorit. Și atunci dacă găsesc 2-3 review-uri care vorbesc despre aceleași minusuri, din momentul ăla nu mă mai interesează cazarea respectivă și caut mai departe. Adică nu stau să citesc toate sutele de review-uri care sunt pentru o cazare. Pentru că asta înseamnă foarte mult timp. Și pentru a merge mai repede, acum adevărul e că da, aloc destul de mult timp când vine vorba de cazări, mai ales când stăm o lună sau o lună jumătate într-un loc, pentru că ne dorim să avem un confort ok, adică să nu avem probleme cu să fie patul ok sau cu baia și de asta e foarte important să analizez cu atenție review-urile, pentru că, cred că am mai spus pe alte vloguri, în Sri Lanka am făcut greșeala asta, am luat o cazare fără să citesc cele mai vechi review-uri și ulterior s-a dovedit că mucegaiul care era pe pereți când am fost noi era amintit în multe review-uri, doar că erau mai vechi. În momentul în care deja nota e 9,8, e clar cumva că sunt șanse destul de mici să fie probleme foarte mari, dar și aici mă uit la review-urile care au anumite minusuri, care semnalizează anumite probleme, pentru că uneori s-ar putea să fie importante pentru noi. Adică chiar dacă alți călători au avut note de 10, poate dacă vrei să stai o săptămână ar fi o problemă, să nu meargă aerul condiționat cum trebuie sau să fie baia la comun și tu să nu dai seama din descriere de chestia asta. Pentru că dacă ne uităm aici, de exemplu, la vila pe care avem acum pe ecran, observăm că cei mai mulți dintre călători și dintre turiști au stat câte o noapte sau două. Și evident că percepția față de o locație sau de o cazare diferă dacă stai o noapte sau dacă stai o săptămână. Adică o noapte și dacă e o cazare destul de problematică și nu e cea mai curată sau cea mai confortabilă, o noapte
treci peste și e ok, dar dacă stai o săptămână, e un disconfort să fie mizerie sau să știi că nu ai apă caldă sau alte facilități care erau listate pe Booking sau pe Airbnb. Deci, referitor la locație, a doua cazare pe care v-am arătat-o ar fi mult mai bună, e aproape de centru. Vă spuneam că mă uit foarte atent la liniile de transport în comun. Noi călătorim foarte des cu transportul în comun în orașele mari unde este disponibil un astfel de transport, fie că e cu autobuze sau cu metrou, tramvai și alte variante. Și căutăm să fie cât mai aproape de un mijloc de transport în comun care să ne ducă ori înspre autogară sau gară, ori înspre centrul orașului. Să presupunem că aș alege a doua variantă de cazare, pentru că e mai aproape de centru și puțin mai aproape ca și mijloc de transport în comun, după care mă duc de obicei pe Google Maps și caut exact denumirea cazării, care se numește în cazul de față Villa Anor. Acum că am găsit cazarea și pe Google Maps, pot să-mi dau seama mai bine exact unde este localizată și ce mă uit de multe ori este și cu Street View, dar aici nu e disponibil. Va fiind o țară din fosta Uniune Sovietică, e posibil să nu fie atât de multe imagini pe Street View. Mă uit cu Street View pentru a vedea cum arată împrejurimile, adică să fie un cartier ok, să nu fie neapărat într-o zonă unde nu ar fi lumină pe stradă, de exemplu. Bun, asta mă uitam mai mult în Asia de Sud și de Sud-Est, când erau cazări unde stăteam o lună și cumva erau anumite mențiuni că e o zonă mai dubioasă, să zic așa, dar nu a fost cazul să fie probleme, din fericire, niciodată. Și mă uit și la recenziile de pe Google Maps, unde din nou sunt doar note de 5. Ceea ce confirmă cumva notele de pe Booking. Și aici când te uiți pe Google Maps poți să vezi și alte platforme unde ar putea să găsești disponibilitate la cazarea respectivă. Pe Agoda e mai scump, deci Booking rămâne cea mai ieftină variantă. Trebuie să schimbăm și perioada, să punem exact aceeași perioadă. Dar pe Google Maps mă uit mai mult pentru a vedea distanțele față de transportul în comun. De exemplu, aici apare o stație de autobuz. Deci aproape de stație de autobuz, cred că sunt undeva la 100-200 de metri, ceea ce e foarte ok. Și cartierul arată bine din imaginea asta de pe Google, pentru că aici am văzut că este o universitate. Deci cumva ar trebui să fie un cartier foarte sigur. Plus că este într-o zonă unde sunt și destule magazine, din câte văd. Apare un supermarket aici, mai apare câte o cafenea în apropiere. Și asta e un lucru la care, din nou, mă uit atent. E ok să fie măcar 2 supermarketuri sau mini-marketuri la o distanță pe care o poți parcurge pe jos, unde n-ai nevoie neapărat de transport în comun. Acum, dacă să presupunem că am ales avionul pe care urmează să-l luăm pentru a ajunge în Tashkent și cazarea pe care am găsit-o acum și v-am arătat-o, dacă ar fi să ne deplasăm în interiorul țării, un alt element important pe care îl iau de multe ori în vedere este distanța față de gară sau față de autogară. Adică dacă ar fi să mergem cu trenul sau cu autocarul în interiorul țării și găsesc programul de mers al trenurilor și văd că trenul este la ore târzii sau la ore foarte de dimineață, atunci țin cont și de astfel de detalii când vine vorba de cazare. Pentru că, dincolo de faptul că poți economisi costul taxiului, poți să economisești timp prețios. Adică să nu fii nevoit să te trezești cu mai multe ore în avans pentru a putea ajunge la timp la gară sau la autogară. Și dincolo de a căuta transport public, mă uit foarte atent la Tashkent-Samarkand, de exemplu, ar fi o rută pe care ar trebui să mergem cu trenul sau cu autocarul. Și, de exemplu, am găsit tren rapid. Asta am auzit, deci mai știam din alte bloguri și din alte vloguri faptul că în Uzbekistan există un tren foarte rapid
pe diferite rute și aici am găsit mersul trenurilor, zilele în care circulă și ruta pe care o parcurge, durată. Deci există trenuri foarte multe, chiar și la Samarkand și în alte orașe. Și atunci, pe hartă caut gara din Tashkent, care se află chiar lângă cazare. Da, deci gara e la, cred că 10 minute de cazare, dacă nu mai aproape. Cazarea este undeva aici, dacă nu mă înșel, lângă Green Hotel, da. Deci aici e cazarea, lângă universitate era cazarea și gara este la aproximativ 1 kilometru, ceea ce practic îmi confirmă faptul că a doua variantă de cazare este, mai primește un punct în plus, să zic așa, deci cumva deja decizia de a lua o cazare mi-e și mai ușor de făcut, pentru că mai punctează la faptul că e aproape de gară. Și indiferent la ce oră ar fi trenul, dimineața sau noaptea târziu, ar fi foarte aproape. Bun, acum că am găsit avion până în Uzbekistan, am găsit o cazare care pare ok pentru Tashkent, pentru prima oprire, să zic, în Uzbekistan. Mai este important să vedem care sunt condițiile de intrare în țară. De obicei, prima informație iau de pe site-ul MAE, dar nu mă opresc acolo pentru că nu tot timpul informațiile sunt actualizate sau complete. Deci pentru a intra în Uzbekistan ai nevoie de pașaport și cetățenii români pot intra în Uzbekistan fără viză, pentru maxim o lună. E foarte avantajos și din punctul ăsta de vedere, dar dacă vrei să stai mai mult de o lună, trebuie să aplici pentru o viză. Acum Uzbekistanul este o țară enormă, deci din punctul ăsta de vedere o lună e foarte puțin, dar dacă vrei doar să vizitezi sau să petrești timp în principalele puncte de atracție, Samarkand, Buhara și, să zic, și în Tashkent o săptămână, să vezi care e atmosfera în capitală, atunci 30 de zile poate să fie suficiente. Mai departe, dacă ar fi să zic că am vrea să petrecem mai mult de o lună în Uzbekistan, aș căuta informații despre viză. De obicei sunt informații pe foarte multe bloguri. Primele care îți apar în căutări, de obicei sunt firme care oferă servicii de obținere a vizei sau de extindere a vizei. Sunt ok dacă nu vrei să te complici deloc cu formalități și să aplici personal, dar în multe locuri formalitățile astea nu durează foarte mult și nici nu presupun un efort foarte mare de a completa documente. Și atunci cumva te și ajută să obții viza pe cont propriu, pentru că iei contact cu birocrația din țara respectivă și îți dai seama cât de complicat este să faci alte formalități dacă la un moment dat ai nevoie, nu știu, de un document care să arate că tu stai într-un apartament sau dacă ai nevoie să îți găsești exemplu de muncă în țara respectivă. Acum nu mă refer neapărat la Uzbekistan, era în general o informație. Și am găsit aici, este un site destul de informativ și aici găsești informații despre toate variantele de viză sau permisul de a intra în țară fără viză. Bun, acum nu o să stau să analizez foarte atent în detaliu informațiile pe site, dar dacă ne-am decide că vrem să stăm mai mult, atunci aș căuta informații pentru a ști exact care sunt costurile pentru extinderea vizei și care sunt formalitățile care trebuie îndeplinite. De obicei trebuie o poză, e un formular care poate fi completat online sau la departamentul de imigrări sau la ambasadă, depinde de fiecare țară. Iar dacă ar fi foarte complicat și am vrea totuși să stăm mai mult de o lună, atunci am aplicat și la o firmă care se ocupă de obținerea vizelor sau de extinderea vizelor pe termen lung în Uzbekistan sau în altă țară. Din momentul în care am aflat că perioada de ședere fără viză este de o lună, începem să ne programăm care ar fi traseul pe care vrem să-l facem și cât timp să stăm în fiecare locație. Și atunci ajungem din nou la hartă. Asta e un mare avantaj, faptul că suntem obișnuiți să lucrăm cu hărțile și imediat ne putem orienta. Când facem traseu sau stabilim un program, ne uităm pe hartă să vedem cum sunt amplasate geografic orașele sau punctele de atracție
și din momentul respectiv ne putem face traseul în așa fel încât să nu ne întoarcem în aceleași localități sau pe același traseu de foarte multe ori, pentru că înseamnă de multe ori și bani pierduți și timp, mai ales timp, pentru că dacă ai o lună la dispoziție, nu vrei să faci același drum cu trenul sau aceleași porțiuni de traseu de 2-3 ori. Mai ales într-o țară așa mare cum e Uzbekistanul. Vedem Samarkandul este puțin la sud-vest de capitală, puțin apare pe hartă. Sigur, sunt câteva sute kilometri. Ar mai fi Buhara și aici cred că la Karj. Acum astea sunt cele mai populare locații din Uzbekistan. Dacă ar fi să mergem acolo, evident că am căutat și alte zone mai puțin turistice, unde să luăm contact mai mult cu viața locală, poate. Și un alt lucru la care ne uităm de foarte multe ori atunci când mergem într-o zonă, adică nu mergem în Uzbekistan și apoi să zburăm în Uzbekistan, de exemplu în India sau în, nu știu, China, pentru că am vrea să vizităm și țările vecine, cum ar fi Kârgâzstan, care e o zonă foarte atractivă pentru peisajele montane, și ar mai fi și Tajikistan, tot așa, o zonă cu parcuri naționale cu foarte mulți munți. Dacă ne uităm și pe primele fotografii care ne apar, deja aproape că ne-au convins. Ne uităm mai departe pe condiții de călătorie în Uzbekistan, în Tajikistan. În Tajikistan, site-ul MAE spune că din nou putem călători fără viză, 30 de zile. Asta e o idee bună, de exemplu, dacă nu vrei să prelungești viza, poți să ieși din Uzbekistan în Tajikistan, dacă sunt variante cu trenul sau cu autocarul, și apoi să revii în Uzbekistan. Și practic, dintr-o dată, ai varianta de asta 2 luni în Uzbekistan, fără a avea nevoie de viză, fără a aplica pentru viză. Și ne uităm și la Kârgâzstan. Pentru românii care merg în Kârgâzstan, se poate până la 60 de zile cu pașaportul turistic și nu este nevoie de viză, din nou. Deci, în Kârgâzstan se poate sta până la 2 luni fără viză, ceea ce este excelent, pentru că ar fi timp să explorăm și zonele montane foarte bine. Deci dacă ar fi să mergem în Kârgâzstan, am avea timp să ne obișnuim cu viața din orașe mai întâi, să vedem care e atmosfera, cum sunt oamenii, să ne familiarizăm puțin cu produsele, cu magazine de acolo, după care să ne facem traseul spre zona montană pe cont propriu, adică să nu apelăm neapărat la agenții și să găsim variante de transport în comun sau variante de a închiria anumite servicii de transport cu mașini de teren, pentru că în zona montană probabil că nu ajungi foarte ușor cu autocare sau cu transport în comun. Înainte de a decide, să zic așa, traseul, dacă e să mergem din Uzbekistan în celelalte țări de care vă ziceam, mai e nevoie să găsim informații despre autobuz și ar trebui să caut autobuz sau autocar din Tashkent în Bishkek, să zicem. Bishkek este capitala Kârgâzstanului și am găsit aici un blog care pare a oferi informațiile necesare, pentru că cel mai sigur e să găsim informații de la oameni care deja au fost acolo și care au călătorit cam în același stil. Și aici zice că este o linie de autocare care asigură legătura între Tashkent și Bishkek și că drumul durează aproximativ 14 ore și că traseul este parcurs noaptea. Deci am găsit o informație care este foarte utilă, înseamnă că nu avem nevoie de avion pentru a merge din Uzbekistan în Kârgâzstan. Și din nou ne uităm pe hartă și vedem că distanța aici este Tashkent, unde mă aflu acum cu cursorul, și Bishkek este în nordul Kârgâzstanului. Deci este o distanță considerabilă cu autocarul. Dacă sunt doar 14 ore, e foarte în regulă. Și după aceea mă uit și la Tashkent pentru Tajikistan. Dacă este autobuz sau autocar. Și am găsit o informație pe un site care pare a fi ceva ziar local, în care zice că în 2024 septembrie a fost introdusă o rută de autocare din Tajikistan în Uzbekistan. Deci se pare că și aici sunt autocare. Acum eu asta foarte mult să văd cum ar fi mai avantajos dacă să mergem mai întâi în Tajikistan și apoi în Kârgâzstan sau mai întâi în Kârgâzstan și apoi în Tajikistan. Deci asta ar fi o planificare mult mai detaliată. Am vrut doar să vă arăt cum
ne organizăm când vine vorba de a descoperi în detaliu o zonă a lumii și cum reușim să călătorim fără să plătim foarte mulți bani pe biletele de avion. E adevărat că în Asia de Sud sau de Sud-Est există AirAsia, o companie și alte companii low cost care înseamnă costuri destul de mici pentru zborurile interne sau locale, doar că în Asia Centrală nu există chiar atât de multe zboruri și atunci prețurile probabil că ar fi mai mari. Și e adevărat că preferăm să călătorim cu autocarul sau cu trenul pentru că vedem mult mai mult peisajul și înseamnă mai puțin timp petrecut în aeroporturi și la tot felul de verificări sau tot felul de check-in-uri de securitate. Așa arată modul în care noi ne organizăm când vine vorba de călătorii pe termen lung. Sperăm că informațiile care sunt legate mai ales de modul în care cotăm cazare sunt utile pentru cei care vor să călătorească cam în același stil ca și noi. Și dacă la un moment dat aveți nevoie de sprijin sau suport pentru a organiza anumite călătorii sau vacanțe, ne puteți contacta pe oricare dintre site-urile care se află în descrierea vlogului.